Seria Regăsirea puterii interioare. Nu te mai lăsa folosit. Episodul 3. De ce alegem exact pe cei care știu cum să ne ia? Originea tiparului și confuzia dintre iubire și durere. Există o întrebare pe care fiecare om bun, generos și empatic și-a pus-o la un moment dat. De ce ajung mereu lângă cei care mă folosesc? De ce inima ta atât de sinceră, atât de caldă, alege repetitiv persoane care nu îți dau înapoi? De ce sufletul tău atât de deschis se conectează la oameni care știu doar să ia? Răspunsul nu este despre naivitate, nici despre slăbiciune, nici despre orbire. Este de fapt mult mai profund. 1. Pentru că durerea ți este familiară. Oamenii care știu să ia, știu cum să creeze intensitate și intensitatea seamănă cu pasiune, seamănă cu iubirea, seamănă cu apropierea. Dar intensitatea nu este iubire. Intensitatea este adesea rana ta care reacționează. Dacă ai crescut într-un mediu în care iubirea era imprevizibilă, condiționată, inconsistentă, amestecată cu frică, rușine sau sacrificiu, atunci creierul tău emoțional a înregistrat asta ca normalitate. Și adultul din tine va confunda mereu iubirea sănătoasă cu plictiseala, iubirea toxică cu familiar. 2. Pentru că în copilărie ai învățat să dai ca să fii văzut. Un copil care nu a fost văzut învață să devină util, să ofere, să salveze, să repare, să se perfecționeze, să compenseze. Devine o ființă care se oferă pe sine pentru a primi măcar o fărâmă de atenție. Iar adulții care iau simt asta, nu rațional, energetic. Ei simt instinctiv cine oferă mult și cere puțin și se apropie, nu din răutate, din instinct, așa cum cineva însetat se apropie de o fântână. Tu ești fântână. 3. Pentru că ai o credință profundă. Dacă dau, voi fi iubit. Această credință este programată în tine. Nu ai inventat-o, ai moștenit-o. Pentru unii este vocea unei mame critice. Trebuie să faci mai mult. Pentru alții este tăcerea unui tată absent. Nu ești suficient. Pentru alții este respingerea primelor iubiri. Dacă nu oferi totul, voi fi părăsit. Și atunci ce faci? Dai mult, dai tot, crezând că iubirea este o răsplată, nu o prezență. Dar iubirea reală nu vine în urma unui efort, vine în urma unei potriviri energetice. 4. Pentru că ai vrut să vindești rana celui care te rănește. Tu nu alegi oameni toxici, tu alegi oameni răniți. Și sper că iubirea ta îi va vindeca, că lumina ta le va topi umbrele, că dacă rămâi suficient, ei vor deveni mai buni. Dar ceea ce se întâmplă în realitate este, încerci să vindești rana altuia ca să nu mai simți propria rană. Rana ta nu are nevoie de vindecarea lui, are nevoie de vindecarea ta. 5. Pentru că oamenii care știu să ia sunt carismatici. Ei știu exact ce îți oferă la început. Atenție, validare, intensitate, energie, poveste, promisiune. Ei sunt o torță emoțională. Oamenii buni sunt atrași de lumină, dar nu orice lumină vine din inimă. Unele vin din foame. 6. Pentru că partea ta neîngrijită îi atrage. Nu partea ta luminoasă atrage toxicitatea, ci partea ta neîngrijită. Rana, golul, nevoia de validare, dorința de a fi ales, îndoiala despre propria valoare. Această parte strigă în tăcere, iar cei care știu să ia aud acel strigăt perfect. 7. Pentru că încă nu te-ai ales pe tine. Când nu te alegi pe tine, vei alege inevitabil oameni care nu te aleg nici ei. Când nu îți vezi valoarea, vei atrage oameni care o ignor. Când nu îți pui limite, vei atrage oameni care te testează. Când nu îți protejezi energia, vei atrage oameni care o consumă. Viața nu te pedepsește, te reflectă. Adevărul final, nu îi alegi pentru că sunt toxici, îi alegi pentru că îți activează un tipar pe care încă nu l-ai vindecat.